Costică? Așa. Aici, profesioniști, nu-i băga în pomă. Uite, stai așa să-l mărești și pe ăsta. Așa, venea Costică. Bravo! Am văzut scoate că mi-e frică în țara asta. Bă, taci din gură că te auzi aici, că nu știi. Domnul Alin urmează acum. Ia mamă, iar mă face Fac o lansare. un soare de abia. Valderrama în persoană. Ce tare că te auzi aici. Numai profesioniști aici avem. 1 și 1. Mai puțin eu. 1 la 2. Am văzut la pătit. Mamă. Am văzut, tată, am văzut. Ne pregătim pentru următorul pește. De la domnul Alin. Îl pun în stand-by.